Dragostea este posibilă oriunde și oricând. Iubirea dintre doi oameni poate trece peste toate neputințele, ideile preconcepute. Depășește orice barieră și continuă într-o căsătorie fericită. Un exemplu frumos în acest sens este povestea Violetei și a soțului său originar din India. Povestea impresionantă de iubire a acestui cuplu vă propunem să o aflați din reportajul care urmează. I-a unit cultura și mâncarea tradițională indiană. În urmă cu 12 ani, întâlnindu-se pentru prima dată la un restaurant care își sărbătorea aniversarea. Se pare că a fost dragoste la prima vedere, cel puțin pentru Harish, care a fost străpuns de săgețile lui Cupidon când a zărit-o pe Violeta. Povestea lor este un exemplu viu al unei iubiri care învinge orice barieră culturală. Iar acest lucru a fost posibil datorită perseverenței și hotărârii de care a dat dovadă Violeta. Născută în mijlocul unei păduri din satul Crăsnășeni, raionul Telenești, moldoveanca a început a visa la o viață ca în filmul indian care i-a ghidat pașii exact unde trebuia. Inițial la Bacău, apoi la Universitatea din București, unde a studiat limba hindi. L-am cunoscut pe Harish acum 12 ani, era la fel în luna februarie. Am fost invitată la un restaurant indian ca să savurez bucatele indiene și să cunosc gastronomia indiană. Harish a fost și el invitat la acel restaurant. Cred că a fost de altfel dragoste la prima vedere. Din partea mea, nu știu. Harish m-a invitat la un dans. Eu, fiind pasionată de mică de dans, în momentul în care m-a întrebat dacă aș vrea să dansez cu el, mi s-a părut așa că a venit coborât prințul din poveste și m-a invitat la dans. M-am simțit precum o prințesă, că voi începe să dansez cu indianul din copilărie, din visele mele, acel actor pe care mi-l doream să întâlnesc. Am dansat aproape toată noaptea, până dimineață, cu Harish. Mi-a plăcut de ea când am văzut la prima dată și nu prea știam ce să vorbesc, pentru că nu prea știam să vorbesc în română. Era 28 februarie, exact. Și curând a făcut ceasul 12, că petrecerea s-a început târziu și s-a devenit 1 martie. Și atât știam să vorbesc la mânsan pentru 1 martie și am felicitat Violeta și după eu aia stăteam pe scaun, mă retrăsesem un pic și stăteam pe scaun. El la mici s-a pus lângă mine. Și atunci chiar m-am uitat, zic, de ce lângă mine, câte locuri sunt aici, tocmai lângă mine, și a găsit să vină. Da. Și am auzit că mi-a șoptit la ureche, la mulți ani. La o primă așa, un indian, nu să spună la mulți ani, cumva mi s-a părut, nu știu, ceva nemai auzit. Da. Și după aia am început să dansez, am invitat la un dans și am început să dansez. Tu m-ai zis că am dansat de 3-4, până dimineața de 3 am dansat. Astfel încât pe la finalul serii, invitații de la acel restaurant credeau de altfel că noi suntem dansatorii plătiți, dansatori acelui local, când de fapt noi dansam, eu dansam din pasiune față de dansul indian, Harish pentru că m-a cunoscut. Și dansăm până astăzi, după 12 ani încă dansăm și iubim să fim în ritmul dansului și să dansăm iubindu-ne. Moldoveanca noastră știa bine ce își dorește, o nuntă tradițională ca în filmele indiene, dar și una așa cum se face pe la noi în Moldova. Astfel, Violeta a fost mireasă de 2 ori. Eu îmi doream foarte mult, foarte mult să trec prin tot arsenalul de ritual, de ritualuri, adică toți pașii păstrați de la un capăt la altul. Voiam să port acea rochie roșie de nuntă indiană, toate brățările pe mână, să o fiu pictată, să port bindiu, să mi se pună vermilionul roșu în frunte, precum e cel specific de altfel femeilor căsătorite în India, să mi se pună acest lănțișor la gât, care de altfel înseamnă uniunea celor două suflete, este simbolul căsătoriei între un cuplu indian în India, precum la noi vergheta. Respectiv voiam să fiu pictată cu acele tatuaje mehendi în hindi, voiam să simt tot procesul ăsta al căsătoriei, voiam eu să fiu actrița filmului meu. Și când părinții lui Harish i-au spus că tu ai dorit să faci așa o nuntă, să trecem prin tot ritualul ăsta, Harish, bineînțeles că a zis, rămâi la latitudinea mea, cum doresc eu. Eu visam acest lucru, am zis fără îndoială, da, trece, vreau să am o nuntă ca în poveste, o nuntă indiană.
Ulterior noi am făcut nunta și în Moldova, voiam să port acea rochie albă și voiam ca, e cumva, e normal, de altfel că părinții te doresc, vor să-și vadă, fiind și singura fată la părinți, eu mai am, fiind cea mare, mai am doi frați mai mici, părinții mei voiau să mă vadă în rochie de mireasă și eu de mică, ca orice altă domnișoară, mă și visam și în rochie albă de mireasă. Și am îndeplinit și visul părinților și am purtat cerochea albă, astfel încât am avut două căsătorii cu același soț care este alături, acum, alături de mine. Și mulți mă întreabă că, ok, tu te-ai căsătorit și în India, el este indian, el este hindu, tu ești româncă, tu ești de religie, ești creștină, de religie ortodoxă, cum s-au înțeles aceste două religii? Păi, foarte simplu, cumva, eu nu știu dacă, nu cred în lucrul ăsta că cumva o religie ar putea să împiedice dragostea dintre două popoare sau dragostea dintre două persoane, indiferent de zona în care este situată acea persoană, indiferent de culoare, indiferent de religie, indiferent de statut. Cred că, de fapt, până la urmă, dacă există relaționare, există respect, respectul unuia față de celălalt, asta contează cel mai mult. Și atunci religia nici nu și-a avut cumva, nu și-a avut cuvântul. Noi am rămas la fel, noi cumva am ales o cale de mijloc, și anume calea dragostei, a iubirii, o cale mult mai frumoasă și mai accesibilă între ambele continente. Căsătoria Violetei cu Harish a fost binecuvântată și rodul dragostei lor nu a întârziat să apară, în prezent fiind părinții a două fetițe minunate de 4 și 6 ani. Fetele noastre, Neti și Anushka, vedeți ce paradoxal este, sunt eu indian, dar soția e noastră pe ei limba indiană. Limba hindi. Și cea mare a început să practică și să scrie în Devanagari, scriptul hindi. Alfabetul indian. Mi se pare atât de firesc ca fetele să-și cunoască limba, proveniența. Și este foarte important pentru ele să cunoască limba hindi pentru a putea comunica cu dadi, adică cu bunica, cu bunicul din India, cu rudele din India. Și hindi este o limbă foarte frumoasă, melodioasă, și atunci o limbă în plus nu poate decât să le ajute pe ambele, și pe Anushka și pe Nidhi. De altfel, Nidhi înseamnă bogăție și în sensul bogăția familiei. Anushka are și conotație românească, însă noi am ales numele Anushka, înseamnă tradus din hindi grație sau comportamental fulger. Și într-adevăr este un fulger, de altfel Anushka, foarte plină de entuziasm și este spre mine, de altfel ca mine, așa plină de viață. Nidhi este încorporată tatăl în picioare. India este o țară bogată, cu milioane de tradiții pe care Violeta le descoperă treptat, iar mirodenile indiene au o istorie presărată cu multă dragoste, motiv pentru care, din pasiunea sa mare pentru India, s-a născut și o afacere pe care moldoveanca o desfășoară la București, fiind susținută desigur de soțul său. Comercializăm produse indiene în toată România, începând de la orezul basmati de calitate superioară, continuând cu ceaiul condimentat indian și alte arome de ceai, ceai de mango, ceai de cardamom, ceai de rooibos, orice alt tip de aromă exotică, cu snacks-urile indiene care sunt, au un gust cu totul și cu totul deosebit și neobișnuit, murăturile indiene. Pot să vă dau exemplu, nu știu dacă ați mâncat vreodată murături de mango sau murături de morcov sau de ceapă, de usturoi, deci e un deliciu la superlativ, pot să spun așa. Făină de nămut, făină de orez. Avem o gamă foarte largă de altfel de produse pe care le comercializăm cu mare drag, le promovăm și învățăm, educăm de altfel oamenii ca să se alimenteze corect și să aibă în alimentația lor toți nutrienții și o schemă benefică pentru organismul în sine. Totuși, dragostea sa pentru cultura indiană, Violeta o manifestă cel mai bine prin dans. Am început să dansez în urma acelui film indian pe care l-am văzut la vârsta de 11 ani.
Deci pașii către dans au început atunci de la 11 ani și dansez până astăzi. Nu imaginez viața fără dans. Pentru mine dansul este un mod de a mă regăsi. Dansul îmi dă aripi, mă relaxează, plutesc. Indiferent cât de obosit aș fi, indiferent cât poate supărată într-o zi, în momentul în care merg seara la dans, mă întorc înapoi pe cuvânt de onoare, îmi vine să zbor către India și să mă întorc în acea clipă înapoi. Deci mă simt extraordinar de frumos. Dragi prieteni, vă dorim multă dragoste și înțelegere alături de persoanele iubite, momente și emoții frumoase în fiecare zi. Iubiți și veți fi iubiți! Și desigur, vă reamintesc că reportajele pot fi vizionate oricând pe site-ul televiziunii, secțiunea emisiuni Fii Tânăr sau pe pagina noastră de Facebook. Până data viitoare, aveți grijă de voi și de oamenii dragi. Pe curând!